Fiecare își toacă ce a stocat, deci, ce am tocat noi astăzi? Ce facem noi astăzi? Ce faceți voi acum? O salată de fructe. O salată de fructe, bravo! Ce fructe ați stocat voi? Cine știe să-mi spună? Mere. Spune, Matei. Nu vorbim, ne întrebați. Hai, spune. Spune, Matei, ce fructe? Hai. Ce fructe? Da? Pere. Mere, pere. Hai. Hai. Gutui. O să vină și strugurii. Da? Haide, luați și lucrați. Uitați șervețel. Stați acolo că o să vă dau. Ți-am dat unul. Ți-am dat unul. Păi, Antonia, te rog frumos să iei loc. Să primească și ceilalți. Păi, crezi că numai tu ești în această sală de grupă? Nu. Domnișoară, păi. Mulțumesc, nu prea aud când primiți șervețelul. Să vă ștergeți. Mulțumesc. Lăsați șervețelul pe masă. Nu plecăm să ne plimbăm până la... Hai, Maria, toacă. Haide, Ariana. Tu ai mâncat fructele? Nici mai apuci ca să le faci salat? Că le-ai consumat așa crude? Ia-ți șervețel. Păi... Așteptați acum să primim alt fruct pentru salată. Maia, te rog frumos să treci și tu. Hai. Și tu știi ce? Și tu știi ce? Eu spun ce este. Nu este. Ce fruct acum punem la salată? Ce fruct avem noi aici? Struguri. Deci, merele, perele, gutuile sunt fructe de toamnă. Struguri, da?